Dacă vă place tortul diplomat, dar îl pregătiți doar pentru sărbătorile de iarnă, am pentru voi o rețetă minunată pentru vară. Tortul diplomat de vară are fructe de pădure, este ușor de pregătit și foarte răcoritor. Haideți să-l facem împreună. Ca ingrediente vom avea nevoie de o jumătate de litru de frișcă neîndulcită, 400 de grame de pișcoturi, o jumătate de litru de lapte, 200 de grame de zahăr, o lingură de extract de vanilie, 5 gălbenușuri, 150 de ml de sirop de căpșuni, 150 de ml de apă, 30 de grame de gelatină și câte 150 de grame din afine, căpșuni și zmeură. Vom începe această rețetă cu gelatina, pe care va trebui să o hidratăm. Am aici apă rece, 150 de ml. Am pus-o într-un bol puțin mai mare, iar peste ea voi pune gelatina mărunțită. Voi amesteca puțin și o voi lăsa să stea pentru aproximativ 10 minute, cât să se hidrateze. În continuare ne vom ocupa de cremă, iar pentru asta am aici o cratiță cu puțină apă înăuntru. Peste cratiță am pus un bol, iar în acest bol vom face crema. Voi începe cu zahărul, voi adăuga gălbenușurile și voi începe să amestec. Iar apoi voi adăuga și laptele și voi amesteca din nou cât să omogenizez foarte bine totul. Această cremă o voi fierbe la foc foarte mic, amestecând continuu pentru aproximativ 10-12 minute sau până când crema va fi suficient de groasă încât să acopere spatele unei linguri. Este foarte important ca focul să rămână tot timpul mic și să amestecați continuu pentru a nu transforma crema într-o omletă. Crema este gata și cam așa va trebui să arate. Ca să o verificați, va trebui să luați o lingură, o puneți în cremă, iar spatele acesteia va trebui să se îmbrace perfect cu cremă. Veți simți și atunci când amestecați cutelul, pentru că este un pic mai groasă. Nu este la fel de groasă precum crema fiartă pe foc, însă totuși are o consistență pe care sigur o veți simți atunci când amestecați. O voi lua acum de pe foc și vom reveni. În funcție de plita folosită, veți avea nevoie de mai mult sau de mai puțin timp. Totuși, vă recomand să nu calculați timpul, ci să vă uitați la consistența cremei, iar când aceasta arată ca cea din clip, înseamnă că este gata. În crema fierbinte voi adăuga acum gelatina hidratată și vreau să vă arăt cum arată în acest moment. Este destul de tare, arată fix ca un jeleu și se vede că s-a hidratat foarte bine. O pun în cremă și voi amesteca până când se va topi în totalitate. Crema fiind fierbinte, gelatina se topește destul de ușor, așa că amestec bine și aștept să se topească în totalitate. Când gelatina s-a topit, va trebui să lăsăm crema să ajungă la temperatura camerei. Însă nu o punem în frigider, ci o lăsăm la temperatura camerei acoperită cu folie de plastic, direct pe suprafață, până când nu arde deloc la deget. Este foarte important ca această cremă să fie complet rece, deci să nu fie deloc călduță. Asta înseamnă că atunci când vom pune degetul în ea, aceasta nu se va simți deloc caldă. Dacă vom folosi crema caldă și o vom amesteca cu frișca, veți vedea că frișca se va topi și se va tăia. Când crema este complet răcită, mă pot ocupa de frișcă. Am aici smântână pentru frișcă care este neîndulcită și o voi pune într-un bol mai mare. Este foarte rece din frigider. Iar peste ea voi pune extractul de vanilie pentru un plus de gust. După preferință, mai puteți pune și esență de lămâie sau de portocală. Eu astăzi am ales vanilia, însă voi puteți pune orice fel de esență doriți. Voi bate acum foarte bine frișca ca să fie aerată și bine întărită. Frișca este foarte bine bătută, așa că o pot amesteca cu crema. În crema complet răcită, voi pune frișca bătută, puțin câte puțin. Și mie îmi place să folosesc un tel, însă puteți folosi și o spatulă fără probleme. Și o vom încorpora ușor. Crema pentru diplomat este gata, deci putem asambla tortul. Pentru a asambla tortul, voi începe cu siropul de căpșuni, pe care îl voi pune într-o jumătate de litru de apă rece. Voi amesteca puțin și am obținut un suc de căpșuni în care voi înmuia pișcoturile.
Voi începe cu pișcoturile pe care le voi pune de jur împrejurul tăvii și pe care le-am tăiat puțin pentru a putea sta în picioare. Le voi trece puțin prin sirop, apoi le voi pune în tavă. Le trec prin sirop doar foarte puțin, cât să fie puțin moi. Ca tortul să aibă și o bază, bineînțeles că voi pune pișcoturi și la baza tăvii. La fel, le voi însiropa puțin. Am terminat de pus pișcoturile, iar acum voi pune din cremă. Crema a început deja să cape de consistență, asta pentru că gelatina a început să-și facă treaba, frișca fiind foarte rece, însă este destul de moale cât să o pot pune în tavă. Bineînțeles că în frigider se va întări și mai bine. Voi pune acum un strat de cremă, apoi fructe proaspete și voi pune câte puțin din fiecare. Voi pune din nou cremă. Și din nou fructe. Și voi repeta straturile până când voi umple tot tortul. Bineînțeles că ultimul strat va fi cel de cremă. După ce am terminat de asamblat tortul, îl voi pune la frigider pentru cel puțin 6 ore, însă cel mai bine este să stea peste noapte. Tortul a stat peste noapte în frigider, iar acum nu-mi rămâne decât să-l decorez. Bineînțeles că pentru decor voi folosi tot fructele pe care le-am pus în interior, adică căpșuni, afine și zmeuri. Voi puteți decora acest tort în orice fel doriți și cu orice fructe doriți. Tortul este gata și arată absolut minunat, însă până în momentul servirii este bine să-l țineți la frigider. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de tort diplomat de vară cu fructe de pădure. După cum ați văzut, rețeta este simplă, foarte gustoasă și se face ușor. Bineînțeles că puteți folosi fructele voastre preferate și vă puteți personaliza acest tort diplomat în funcție de preferințe. Puteți alege orice fel de fructe vă plac și le puteți combina după plăcere. Acest tort diplomat are o cremă foarte fină, aromată și foarte gustoasă, fructele îl completează perfect, iar per total este un tort absolut delicios, răcoritor și foarte fin. Sper din suflet să încercați și voi rețeta, să vă placă și aștept și comentariile voastre să-mi spuneți ce combinații de fructe ați pune în tortul diplomat.